seara, doamnelor și domnilor! Bine ați revenit la o nouă ediție a emisiunii Moldova în direct. Sunt Tatiana Gherța, iar astăzi vom discuta despre proiectele care urmează să fie implementate în această nouă sesiune parlamentară, dar și despre situația politică din țară, care uite că a luat oarecum anumite întorsături. Despre aceste subiecte vom discuta în această seară cu invitații mei. Invitatul este deputatul PDM Nicolae Ciubuc. Bună seara, bine ați venit! Bună seara și bine v-am găsit! Vicepreședintele Parlamentului, deputatul PAS, Mihail Popșoi. Bună seara, bine ați venit la Moldova în direct. Bună seara. Vicepreședintele Parlamentului e deputatul PPDA, Alexandru Slusar. Bine ați venit. Bine v-am găsit. Bună seara. Și deputatul PSRM, domnul Vasile Bolea. Bună seara, bine ați venit la Moldova în direct. Bună seara. Doamnelor, domnilor, vă reamintesc încă o dată că emisiunea noastră o puteți urmări și online pe site-ul derme.md, dar și pe pagina noastră de Facebook Moldova în direct. Domnilor, iată că se împlinesc deja 2 luni de când am trecut în noul an și a început și sesiunea parlamentară în forță, pot să zic așa. Unele proiecte, iată că au fost acceptate din prima, altele nu prea întârzie sau chiar am văzut în prima ședință parlamentară, deci că unele nu au aviz pozitiv din partea guvernului sau a comisiilor parlamentare. Deci sunt diferite nuanțe care lasă anumite proiecte în spate, iar pe unele sunt lansate în față. Întrebarea este la modul practic. Credeți că această sesiune parlamentară va fi una rezultativă? Vă rog, domnule Ciubuc, începem cu dumneavoastră, dacă ați putea să ne oferiți. Până la urmă depinde de noi, de gradul de responsabilitate și maturitate care trebuie să o demonstreze fiecare deputat. Preliminar, reieșind din prima ședință, da, sau două ședințe care au avut deja loc și respectiv declarațiile piparate pe locuri care s-au făcut în ultima perioadă, cumva iară compromit ideea că vom avea o sesiune liniștită și, mai important, axată pe soluționarea problemelor cetățenilor. Ori de asta suntem în Parlament, fiecare cetățean care ne-a acordat votul ne-a delegat anume pentru a soluționa probleme și de a ne axa concret pe realizarea dezideratelor politice care au stat la baza programelor noastre electorale și care ne-au adus în Parlament. Probabil mai puțin în a ne diviza, în a ne poziționa pe diferite fronturi pentru a aduce critici, a face diferite declarații care într-un final nu aduc bunăstare. Pe de altă parte, vedem că în continuare cetățenii pleacă din țară, rezultate nu vedem la nivel de dezvoltare socio-economică în măsura așteptărilor. În mare parte, cei politicieni care au fost în ultima jumătate de an la guvernare, putem vorbi și de anumite dezamăgiri care le-au generat și respectiv cred că gradul de încredere cetățenilor în actuala clasă politică, din păcate, trebuie să recunoaștem că probabil a ajuns la o limită inferioară destul de avansată. Deci este datoria noastră în continuare ca să ne unim eforturile, în primul rând ca să demonstrăm acea responsabilitate, să ne axăm pe proiecte concrete. De altfel, așa cum am mai văzut câteva exemple în ședința trecută, când mai multe proiecte benefice în viziunea noastră și aici chiar au fost lăsate la o parte culorile și viziunile și ambițiile politice, au fost exemple clare prin care anumite proiecte de lege au fost aprobate, adoptate și care sper foarte mult că vor aduce beneficii. Să vedem și dacă la implementare va fi la fel. Blocul acum, cei din PAS, din PPDA, iată, domnul Ciubuc spune despre un grad de maturitate care ar trebui să-l exprime fiecare ales al poporului sau fracțiune parlamentară. Dumneavoastră, cum considerați? Este loc de o asemenea poziție? Politicienii vorbesc mult și frumos de maturitate, responsabilitate, drept că de la asta mare treabă nu se schimbă. La fel, eu nu aș considera liniștea în Parlament un scop în sine. În Parlament e bine să fie gălăgie, e bine să fie lupte, pentru că doar în lupte, în certuri, inclusiv cetățenii află cât ceva. De dorit să afle cât mai mult adevăr, pentru că în anii precedenți, foarte mulți ani în Republica Moldova, a fost liniște totală în Parlament, se fura cu miliardele și nimeni nu mai afla nimic. Însă, cât privește această sesiune parlamentară, de altfel ca și în precedenta, pentru Partidul Acțiune și Solidaritate, prioritatea zero este reforma justiției și implementarea acordului de asociere. Noi suntem ghidați de aceste două deziderate, din care reiesă cu siguranță și dezvoltarea economică, pentru că doar printr-o justiție independentă putem atrage investiții,
care la rândul lor să creeze locuri de muncă. Și doar printr-un parteneriat strategic irreversibil cu Uniunea Europeană putem asigura acea dezvoltare economică, acele investiții, acea asistență, pentru că, din păcate, oricât de mult politicienii n-ar vorbi de pe dreapta, de pe stânga, că e bine că noi singuri, noi cumva, cu mâinile noastre, da, sună frumos, nimeni nu e împotrivă. Dar, din păcate, noi am fost și vom rămâne încă mult timp dependenți de asistență externă. Pentru că cetățenii pleacă, presiunea bugetară pe și fiscală pensie enormă. Acum, în zilele următoare, urmează să apară un raport prin care ne înțelegem cifrele preliminare dintre cei angajați și cei care sunt pensionari sau beneficiază de asistență socială sau de indemnizații, este aproape egal, 1-1. Pe când în țările dezvoltate, în țările cu economie sustenabilă, este 4-1. În asemenea situație, prioritatea noastră, după cum spuneam, rămâne reforma justiției, nu una mimată, dar una veritabilă, așa cum am propus noi inițial, cu experți străini, cu evaluare externă a judecătorilor și procurorilor, astfel încât să putem mișca cu adevărat carul din loc și să nu mimăm și să căutăm doar liniște și pace. Dar unanimitate, pe ce proiect ar trebui totuși să existe? Indiferent de culoarea politică care există în plenul Parlamentului. Domnului Slusuri, vă rog să interveniți și dumneavoastră cu un comentariu. E proiecte care vizează interese, vădit vizează interesele tuturor cetățenilor și noi am avut aceste exemple și am dat dovada de maturitatea despre care aici s-a vorbit, de rațiunea, de responsabilitatea. Noi suntem o poziție responsabilă. Dar continuând gândul colegului meu despre liniștea, știți, până în iunie 2019, a fost un individ, un dictator care vorbea despre stabilitatea. Stabilitatea, iată, acum noi vedem un pic schimbarea accentului, domnul Diacov îmblă cu ideea asta, liniște, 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 vă rog, că în liniște se fură mai ușor. Când e liniște, prindem apă, peștele se prinde foarte ușor în apă, tulbură și liniștită de dorit. Din punctul nostru de vedere... Tulbură și liniștită poate fi. Apa tulbură, da. Nu poate fi liniștită. Din punctul nostru de vedere, iată, de grabă se va împlini 100 de zile acestui guvern Dodon. Este un regim profund antisocial, antipopular, și cu câteva cifre elocvente putem veni aici pentru cetățeni, că această politică socială există doar la ecranele televizoarelor holdingului lui Dodon, dar avem majorarea tarifelor până la 45% la transport interurban. De anulare legii miliardului renunțat și nu putem redisponsabiliza, redistribui aproape 1 miliard de lei. Și iată, acum avem altă inițiativă antisocială cu pensiile. Mințirea cu pensie. Neapărat vom vorbi referitor la aceste subiecte. Asta e foarte important. Este foarte important, deoarece, vom discuta. Deoarece se micșorează protecția socială pentru 400.000, peste 400.000 de pensionari cu cele mai mici pensii. Și iată de ce. Noi o să fim constructivi, dar acest guvern este, repet încă o dată, antisocial și vom face tot posibil pentru a-l demite, acest guvern, dar sub aspectul constructivismului, prioritățile noastre, protecția socială, susținerea producătorului autohton, autonomiile locale, mai mulți bani pentru primării, susținerea fermierilor și business-ului mic și, desigur, combaterea corupției mari și reforma justiției. Atacați guvernul Filip până la urmă și spuneți cumva... Guvernul Dodon. Nu există. Dar dumneavoastră ați pus un alt nume și probabil asta a fost și confuzia mea. Aici este și reprezentantul Partidului Socialiștilor, care de fapt aceste inițiative le lansează și le promovează în plenul Parlamentului, cât de importante sunt ele. Și uite, vedeți cam sunt... Ce promovăm noi proiectele pentru țară. Vorbind de proiectele pentru țară, în primul rând, noi ca și factură suntem Partidul Socialiștilor îndreptat spre o politică socială activă. Vorbind despre pensii și acele proiecte care au fost lansate, inclusiv de președintele țării, inclusiv de guvernul Chicu, cetățenii au simțit deja și în curând vor simți în continuare acele proiecte implementate. Mă refer la
indexarea pensiilor de două ori pe an. Mă refer, dacă vorbim de pensii și celelalte alocații, mă refer inclusiv la o echitate socială în sensul celor care primesc pensii mari, mă refer la judecători și procurori, vor fi indexate pensiile nu în conformitate cu mecanismul de astăzi, care practic dublează pensiile de la an la an pentru aceste categorii de pensionari, fost judecători, fost procurori, dar vor primi indexarea pensiilor la fel ca și toți cetățenii, cu acel procent cu care este indexată pensia pentru toți cetățenii, nefiind ei favorizați. Despre asta, domnul Slusar, trebuie să vorbiți, că vorbiți, se conține în proiect și dumneavoastră despre aceasta trebuie să vorbiți. O susținere pentru aceste proiecte și deja există cu Partidul referitor, Democrat, care, alături de care acestor, vreți înaintați și să aprobați aceste proiecte. Eu vreau să vă spun următoarele. Contează până la urmă ceea ce fac oamenii, inclusiv deputații în Parlament. Acum la televiziune îi vorbesc una și în Parlament ați văzut și săptămâna trecută, o săptămână în urmă, cum practic toate proiectele care erau în ordine de zi a ședinței Parlamentului erau votate unanim. Despre aceasta trebuie să vorbim. Când e vorba de apariție la televizor, unii colegi speculează, bravează cu unele cifre, vorbesc pentru ca să-i sperie pe cetățeni, până la urmă cetățenii își primesc pensiile, își primesc alocațiile sociale, mai primesc un ajutor de sărbători, vor mai primi inclusiv acea inițiativă a președintelui privind indexarea pensiilor două ori pe an. Dar în decembrie noi ce am votat? Noi am votat o inițiativă a președintelui în decembrie. Unanim toți am votat. Pentru ce schimbăm noi acum? Va fi implementată și celelalte care țin de protecția socială a cetățenilor, inclusiv în domeniul medical, alte chestiuni. Ele vor fi pe agenda Parlamentului, inclusiv acele proiecte de infrastructură care în acest an vor demara în așa mod ca fiecare cetățean, acolo unde el trăiește, în satul lui de Bașmă, în localitatea lui, se simte cel puțin acel confort elementar care trebuie să apară la cetățenii noștri în localitățile unde ei trăiesc. Domnule Bule, se vede că aveți încredere cumva în aceste proiecte, că cu adevărat vor obține acea majoritate parlamentară. Dacă nu eram să cred în aceste proiecte, atât nu eram să vă spun. Atât timp cumva acest lucru, atât timp cât ați avut o întrevedere ieri dintre reprezentanții fracțiunii PDM și PSRM, inclusiv șeful statului și premierul, vreau să ne spuneți despre această discuție. De ce nu ați anunțat că urmează să vă întâlniți? Să aveți o asemenea discuție, știți, mai largă de consens. Dați să vă spun un lucru. Iarăși se fac diferite speculații. Astăzi mergeam la Hâncești, ascultam un post de televiziune care spunea că o întâlnire secretă, nu știu ce și așa mai departe. Ca urmare a întâlnirii a fost și un press release lansat pe site-ul Parlamentului. Foarte târziu a despre fost care ședință, rezultatele discuțiilor. Rezultatele ședință, despre aceasta s-a vorbit. A venit premierul și a vorbit despre ce se întâmplă în vestirea statului, a vorbit despre proiectele care urmează și a vorbit despre necesitatea susținerii acestor proiecte. Inclusiv creditele externe pentru proiectele de infrastructură pentru drumuri. Inclusiv domn prim-ministru a vorbit despre relațiile și negocierile cu femeiul. Am văzut și dumnealui e neasigurat că în relațiile cu structurile financiare internaționale la acest capitol stăm bine și timpul apropiat vom primi în continuare acele surse financiare externe de care are nevoie țara. E bine, sunt niște discuții și inclusiv subiecte foarte importante, dar până la urmă asta ar însemna atunci de ce nu au fost invitați și cealaltă parte a opoziției din plenul Parlamentului? Păi, în primul rând s-a discutat între fracțiunea, adică cu prezența fracțiunii PSRM și cu prezența fracțiunii PD, de fapt acele două fracțiuni care au susținut acest guvern Chicu. Despre asta este vorba.
Dacă vor colegii să vină să asiste, să aibă o discuție cu premierul, eu cred că nu este problemă. Ați fi participat în primul rând, haideți să vorbim inclusiv despre, dacă îmi cer scuză, inclusiv unele chestiuni legate de, să spunem, comportamentul, da, sau activitatea unor miniștri. Mă refer la acele discuții, da, sau un interviu care l-a avut ministrul de externe. Și colegii au solicitat să fie prezent la fracțiunea PDM, să fie, da, vă rog, ca să se discute cu ministrul de externe și el să dea explicații și așa mai departe. Asta în așa context. Mai mulți deputați, cam asta. Voiam să vă întreb și pe dumneavoastră, în cazul în care ați fi primit o invitație la această discuție mai amplă pe mai multe subiecte, ați fi acceptat? Ați fi mers acolo? Nu, domnul coleg a spus destul de explicit. A fost discuții în familie sau în coaliții. Cei care au votat guvernul, aceia au discutat. Și exagerați dumneavoastră familie. Am ascultat familie, atent, da, ceea ce a spus domnul Bolea și a spus bine, pentru că a fost discuția în cadrul grupului de deputați care au votat guvernul. Noi sperăm foarte mult ca domnul prim-ministru și alți miniștri să vină mai des în plenul Parlamentului și nu prin și diverse vor veni seri. Prima dată, sperăm, la 100 sperăm de să vină și vom avea multe întrebări. Și să aveți timp să le dați și întrebări. Da, eu m-am ascultat foarte mult timp, chiar credeam că suntem lăturași. Trebuie să ne ducem. De atâta vă sugerez să aveți răbdare inițial. Sper că într-un moment dat o să-mi dați voie și să-mi exp- dreptul la replică. Chiar acum voiam să fac acest lucru, dar să vă terminați gândul. Noi sperăm că prim-ministrul va veni regulamentar în Parlament, pentru că miniștrii adesea refuză. Am făcut foarte multe solicitări ca să vină miniștrii, dar și prim-ministrul putea veni și mai devreme, pentru că întrebări au fost foarte multe și sunt foarte multe. Și din moment ce vor veni în Parlament, noi vom pune toate întrebările, dar aceste adunări pe furiș, noaptea, e la discreția dumneavoastră. Dacă tot ați, vă rog foarte mult, un minut o să vă dăm la dispoziție pentru dreptul la replică pe care l-ați solicitat dumneavoastră. Dați mie dreptul la replică. Imediat, imediat, doar să facem un moment de procedură, da? Dacă ar putea să aibă loc această intervenție. Domnule Popcioi, aveți un minut la dispoziție, deși noi considerăm că este replică la replică, aveți această oportunitate să o faceți chiar acum, în care este adresată președintelui Gordodon, care a zis că faceți shopping atunci când mergeți la Strasburg sau la adunările Parlamentului European. N-ați fost suficient de explicită. Dumnealui a spus că noi, cei din opoziție, eu și domnul Vovc, nu am fost în sală când dumnealui a vorbit. Ori noi eram, așa, exact, eram exact în fața dumnealui și era bine dacă dumneavoastră arătați și video din sala plenară. Asta era cumva mai consistent. Dar dumnealui este un mincinos și o știe toată țara. O minte nu-i zi în care să nu mintă. Și azi a venit cu minciunile cu facturile la Termocom, la termoelectrică. Dar cetățenii știu acest lucru. Dar dacă a ajuns să mintă despre lucruri atât de ușor de demonstrat, orice domnul Bătrânce era în sală acolo și domnul Postru s-a văzut, și să minți într-un asemenea hal este rușinos pentru un președinte. De aceea nu pot decât să-i exprim regretul că avem un asemenea președinte și sperăm că la sfârșitul anului și vom munci foarte mult ca cetățenii să schimbe această realitate și să nu ne mai fie rușine de un președinte care minte zi de zi cu nerușinare. Inclusiv legat de pensii. Cum să minți creând impresia că indexarea dublă asta e ceva de două ori mai mult? Când e aceeași indexare, mă comparți la doi. Asta e cum ai avea salariul două ori pe lună, același salariu, dar că ți-l împarte la doi, două ori pe lună. Asemenea minciuni cetățenii le vor desluși. Nu răspundeți dumneavoastră minciuni. Dacă nu cunoașteți... Eu am avut suficientă răbdare și dacă nu cunoașteți matematica și procesul... Noi matematica foarte bine. Dacă ne amintim noi în cadrul comisiilor de specialitate, în cadrul Parlamentului, nu odată am menționat despre... Da, am exprimat, doar că vroiam doar să mai adaug în contextul și celor menționate și de domnul Bolea, legate de parteneriatele externe, un președinte care atacă atât de suburban ambasadorii, inclusiv a Uniunii Europene, și până acum modul cum a atacat domnul Chicu, inclusiv reprezentanții FMI-ului, dar și Uniunii Europeană, pe care i-a acuzat că sunt partași cumva în furtul miliardului,
Despre ce fel de dialog parteneri străini? Țara este într-o izolare totală. Da, Dodon nu a pășit în România și în Ucraina. Hai. Pentru că nu-l așteaptă nimeni acolo, pentru că știu pozițiile lui. Merge și doar își face fotografii câte un lider mondial unde îl prinde acolo la ieșire. Și asta se numește politica externă a președintelui Dodon. A discutat despre politica externă, care la fel este foarte importantă. Vedem pe plan intern. Și domnule Ciucu, eu vreau să ne exprimați și dumneavoastră. Este cumva întâlnirea de aseară un început de formarea unei majorități parlamentare sau nu? Noi vorbim de plângerile care le fac colegii vis-a-vis de indexarea pensiei. Noi, chiar în cadrul comisiilor permanente a Parlamentului, atunci când am avizat acest proiect, am atenționat asupra acestui risc. Însă colegii conștient au votat, au ridicat mâna pe marginea acestui subiect. Deja guvernul urmează să vină cu explicații și din câte cunoaștem, aproximativ data de 24, săptămâna viitoare, se împlinesc 100 de zile și ieri din discuțiile care le-am avut în cadrul acestei întrevederi s-a convenit că guvernul în frunte cu prim-ministru va veni la raport în fața Parlamentului și atunci eu cred că va fi o oportunitate absolut bună, deschisă pentru ca să-i acordăm toate obiecțiile sau toate întrebările. Fiindcă și noi, cei care am votat acest guvern, pe alocuri avem anumite rezerve, obiecții vis-a-vis de activitatea unora sau altor miniștri. Nu în zadar, ieri una din subiectele care au fost abordate în cadrul acelei întruniri a fost legate de activitatea guvernului, dincolo deja de agenda guvernamentală în partea ce ține de elaborarea și înaintarea către Parlament a inițiativelor legislative, fiindcă în condițiile în care ne-am asumat acel angajament de a susține, reieșind din dezideratele care le are Partidul Democrat, să susținem acest guvern, ne îngrijorăm, ne facem anumite griji legate de acele inițiative și proiecte care urmează fi înaintate. De ce am considerat necesar ca să facem această întâlnire de lucru cu reprezentanții sau cu prim-ministru, președintele Parlamentului la care a asistat și președintele Igor Dodon și am discutat agenda guvernamentală, agenda parlamentară și, desigur, anumite activități ale unor ministri, a unor ministerii în următoarea etapă sau în următoarea perspectivă de promovare a diferitor reforme. Și absolut, eu cred că e un exercițiu absolut normal. Nu știu, colegii acum critică și în mass media acest lucru. Vara, practic, fiecare zi se întâlneau și aveau loc astfel de ședință. Fie la Parlament, fie la președinții, se întâlneau coalițiile care erau, coaliția care era la acea etapă și care guverna Republica Moldova și trebuie să ne îngrijorăm. Sau cele speculații care sunt în presă, care apar au apărut aseară, vedem sursa acestor, mai bine spus, speculații sau informații speculative care au apărut, că au fost în secret, cum mai spune domnul Popșoic, la miez de noapte, la orele 4, stimați colegi, toată lumea, așa ați spus, noaptea, la miez de noapte. Bine, nu a fost anunțat din timp, cel puțin presa nu a fost anunțată. Bine, dar rezultatele acestei întruniri a fost anunțată public, nu ne-am ascuns și am spus despre ce am discutat. Și efectiv acest lucru a fost baza întâlnirii și discuțiilor noastre. Nu au fost alte subiecte abordate, bine, așa cum au încercat alții să speculeze, cumva să formează o nouă coaliție sau să oficializează coaliția. E bine, unii se gândeau cumva la formarea unei coaliții de centru-dreapta, deci ar putea fi posibil. Așa vreau să interpreteze și să reda informația în așa fel. Domnule Ciucu, cum vă supărați? Rezerva nu vine de la mine, vine de la jurnaliști. Iar dumneavoastră s-a început cu pensiile, precum cineva se plânge. Noi nu ne plângem, noi transmitem plângerile cetățenilor care au pensii mizere și care sunt mințiți zi de zi. Și acest hal în care vine cineva și triumfalist anunță marea și sarea, dar până la urmă acel pensionar va continua să primească aceiași pensii, practic, și Dodon îi promite marea și sarea, și Dodon merge și cheltuie bani de 100 de mii de lei. Aceeași pensie. Pensionarii care, trebuie de precizat chestia asta, pensionarii care, la care pensiile sub limită de existență, sub minimum de existență, la dânsi, dacă formula actuală ar fi fost aplicată și dacă ea ar fi rămasă, ei trebuia să primească la 1 aprilie, conform inflației de ultimii 3 ani medie, asta undeva cu 5% și la 1 octombrie încă 5%, cumulativ 10%. Formula care propune Igor Dodon micșorează această indexare pentru peste 4... De unde ați luat? Citiți și calculați. Sunt calcule absolut simple. Absolut simple și dacă dumneavoastră nu știți 2 ori 2, cât? Deja toți au calculat. Am vorbit azi și cu experții. Voi micșorați gradul de protecție socială pentru peste 400.000 de pensionari. Așa este, vă rog să faceți
aveți clarități în cazul în care nu deci, este. În primul rând, ce spune domnul Slusar este o aberație totală. În primul rând. Într-a doilea rând. Cu cifrele pot să vă arăt chestia asta. Puteți să arătați... Luați articolul 13 din lege cu privire oaia. Pentru ce mințiți arătați... țara, nu? Dumneavoastră puteți să arătați cifre atunci când cunoașteți ceva în cunosc ele. Cunosc foarte bine, mult mai bine decât dumneavoastră. Sunteți specialist în protecție socială? Sunteți specialist în agricultură? Dumneavoastră nu indicați în ce sunt eu specialist. Păi când am prezentat raportul despre fraudă bancară, n-am auzit de dumneavoastră. Nu, acolo au lucrat și juriști și specialiști în domeniul economic. Deci, vă rog, o mică claritate, dacă o aveți, ce prevede de fapt acel amendament, astfel ca să fie clar și cetățenilor și, într-adevăr, să nu ne trezim la 1 aprilie. Vor primi indexarea pensiei de 2 ori pe an. În primul rând... Care este formula actuală, domnul Bolea? Mersi mult. Spuneți-mi, vă rog, cetățenilor, nu îmbuați cu șiretlicuri. Care este formula actuală? Domn vicepreședinte, la moment care noi am votat în decembrie. Nu sunteți în plenul parlamentului. Dar eu nu în plenul parlamentului. Eu vreau că pe noi ne privesc cetățenii. Dar eu vreau o clarificare. Eu vreau să spuneți care este formula actuală. Eu vreau să spun cetățenilor și dumneavoastră să strigați aici. Dumneavoastră vorbiți cât o spremească. Oamenii își fac închipuire despre ce fel de președinte sau vicepreședinte de parlament sunteți, președinte de fracțiune. Aveți o leacă de răbdare. Aveți ceva de regulat. Vorbiți pentru cetățeni, nu pentru mine. Păi aveți o leacă de răbdare. Eu am răbdare. Mă bruiați. Mersi mult. Fiți sănător. Să trăiți. În primul rând, la 1 aprilie cetățenii vor primi, conform formulei care există de mai mulți ani, această indexare, reieșind din indicele prețurilor de consum. Pentru care perioadă? Pentru ultimii 3 ani de zile. Gata? Dumneavoastră ați citit gata? Formula care propune Dodon. Iar, dumneavoastră ați citit ce eu propus, președinte. La 1 aprilie o să fie indexarea cu jumătate de an precedent, nu pe 3 ani media, dar pe ultimele 6 luni și a doua indexare o să fie încă pe jumătate de an, între 1 aprilie și 1 octombrie. Cumulativ nu va depăși 7%. Citiți legea, domn Slusar. Dar eu am citit... Rău citiți. În luat și în lung. Eu am citit foarte bine. Pentru dumneavoastră citiți că... Până la urmă, noi toți am votat această lege. Pentru dumneavoastră... Noi am votat altă formulă. Domn Slusar, formula care altă? Este? Dar cum? Citiți, a fost adoptat rog... într-o formulă și legea și acum... a ieșit în altă formulă? Nu, Nicolae, tu... Ați încurcat ceva, domnul Cicu. Guvernul a fost aprobat. Guvernul acum a aprobat. Domnul Alexandru, a venit cu o propunere constructivă. Haideți săptămâna viitoare, vine guvernul și în cadrul comisiilor, în cadrul plenului parlamentului, ascultăm inclusiv întrebarea față de ministrul Sănătății și Protecției Sociale. Cineva undeva a auzit, dar concret nu a citit ce aici prevede proiectul. Ascultați-mă, vă rog, la modul la urmă, practic, vă rog, la modul scurt, practic, pentru ca să reușim și alte subiecte să le... La 1 aprilie se va indexa pensia reieșind din indicele prețurilor de consum media pe ultimii 3 ani de zile. La 1 octombrie se va lua media pe ultimele 6 luni de zile din anul respectiv. În 2020, la 1 aprilie se va indexa pensia reieșind din indicele inflației pentru ultimii 3 ani de zile. La 1 octombrie în ultimele 6 luni de zile din anul 2020. Iată, asta va fi formula indexării pensiilor. Și dumneavoastră despre asta trebuie citit, să vorbesc. Eu am citit foarte bine. Eu am citit foarte bine, domnul Slusar. Dumneastră acum... Și a judecătorilor, a magistraților, vă rog să și pentru pensiile judecătorilor, și la subiect, pentru că se dorește echitate cumva pensiile, și la capitolul... Pensiile judecătorilor și procurorilor, deci până în prezent, indexarea pensiei unui judecător procuror sau ex-judecător procuror se face reieșind din salariul actual al judecătorului în aceeași funcție în care pensionarul judecătorul a ieșit la pensie. De exemplu, dacă el era judecător de categoria 1, da, la curtea de apel și a ieșit, să-i spunem, cu 10 ani în urmă la pensie, cu pensia de 10.000, lui se indexează reieșind din salariul care azi are un judecător la curtea de apel de clasa 1. Și respectiv ei anual prănesc indexările foarte mari. Se va face iar astăzi ceea ce se dorește ca judecătorii, procurorii, pensionari să primească aceeași indexare ca și restul cetățenilor țării. Dacă la 1 aprilie îi se va indexa cu 5 sau cu 6%, el va primi 5 sau 6%, nu mai mult. Da, deci și prin asta se realizează acea echitate socială despre care noi vorbim. Domnule Ciubuc,
se va realiza această echitate socială despre care se prevede în proiectul de la guvern. Ce obțin din proiect care a fost adoptat? Din câțiva zeci de mii judecătorii sau magistrații ar urmă. Noi am luat citiți, vă rog, și intrați în licență. Vă rog tare mult un pic de respect, da? Dacă rezultăm din legea care a fost adoptată în decembrie, la acest capitol sunt premize reale pentru a fi sau putea fi considerat ca o echitate, dacă vorbim din punct de vedere social, în partea ce ține de pensii. Totodată rămâne a fi semn de întrebare acea hotărâre de guvern la care fac referință și colegii din blocul acum, care a fost aprobat săptămâna trecută. Noi, în cadrul fracțiunii, am luat act de această hotărâre de guvern. Totodată ne-am rezervat acest drept de a discuta și de a da o apreciere, reieșind din argumentele care vor veni guvernul în raportul la 100 de zile, la care va fi prezent cu certitudine și Ministrul Sănătății și Protecției Sociale, și respectiv vom evalua împreună în ce măsură acea hotărâre de guvern nu contravine proiectului de lege. În condițiile în care aceasta va veni în contradicție cu legea care a fost adoptată în luna decembrie, desigur, deja sunt procedurile respective de anulare, de abrogare, de declarare neconstituțională sau alt cale de... Nicolae, hotărârea asta introduce modificări în legea, în articolul 13, care noi am votat în decembrie. Acum, de Parlament depinde dacă noi rămânem la formula votată în decembrie sau poate găsim posibilitatea să o îmbunătățim sau votăm ceea ce propune guvernul. Haideți să vedem poziția oficială a guvernului. Pentru că noi suntem experți și ne dăm în toate tematici. Citiți, vă rog, proiectul de lege. După asta vorbiți cu experții. După asta faceți-vă concluziile. Iar cetățenii vor primi o pensie indexată de două ori pe an. Și indexarea respectiv va asigura. Dar dumneavoastră vorbiți împreună cu mine. Dumneavoastră ați vorbit, haideți să vorbim pe rând și ne respectăm. Pentru cetățeni, probabil, e cumva dureros să audă când doi deputați, unul socialist și altul social-democrat, vorbesc despre echitate socială, după ce ambii au votat pe ascuns pentru creșterea salariilor deputaților. Pentru că noi nu am votat. Pentru dumnealor au votat să crească salariul. Domnul Popșoie, dar nu duceți lumea în eroare. Exponenții blocului acum au votat aceste amendamente votat. În cadrul comisiilor de specialitate. Nimeni nu a știut. Necunoașterea legii asta nu absolvă de răspundere. Dacă nu ați votat, înseamnă că veți vota pentru anularea acestui amendament. Aveți bun simț, da, ajungem și acolo. Aveți bun simț să recunoașteți că ați votat pe ascuns. Noi nici n-am știut, noi când am trezit, domnul când s-a trezit Popșoi. Domnul Alaiba. Da, eu înțeleg că e problematic. Este procedura de votare. Ce înseamnă pe ascuns? E că când vă aude un cetățean de undeva, dintr-un sătuc, și când a spune pe ascuns, ce presupune pe ascuns? Ați vorbit bine despre echitate socială, acum dați să audă cetățenii și despre modul cum ați votat pentru mărirea... S-ar cetățeni dacă ar primi 4.000 de lei cumva un plus salarial. Păi sunt și glume pe rețelele de socializare, cum Dodon spune, o să crească salariile. Ce e drept că doar pentru deputați. Păi e ca așa ați făcut. Voi pe de ascuns, acum v-ați trezit că arată urât și veniți în Parlament să le reducem. Cu mare drag, doar că noi am să rugăm frumos să reducem și bugetul președinției cu o treime, pentru că cele 35 de milioane pe care le cheltuie Dodon anual, 100 de mii de lei pe zi, în fiecare zi, că plouă, că ninge, că e sâmbătă, că duminică, 100 de mii de lei se duc din buzunarele noastre pentru reținerea lui Dodon și plimbările lui turistice. De aceea, noi vom susține și vom ruga insistent ca să-i reducem și dumnealui bugetul, pentru că e inutil. Deci nu va fi facem o condiție, aceeași poziție oare și o au și deputații din PP, da? Noi, dacă va fi înaintată inițiativă privind reducerea salariilor deputaților, vom deja este înaintată, da, așteptăm avizarea guvernului și votăm cu mare drag. Asta să fie indexarea salariilor doar la procentul care este media pe țară. Atât. Nu e nicio problemă. Știți, pe mine mai mult mă interesează acum pensiile oamenilor. Celor 400 de mii de mii la care indexarea o să fie mai mică după, dacă noi votăm formula lui Dodonamu. Care și așa au suferit după ce au fost majorat. De ce nu vorbiți despre majorarea tarifelor la transport? Acuși cu 40%. Acum să vă vorbesc. Guvernul social. Dați-vă spun un lucru. Știți, așa o ipocrizie din partea colegilor. Orice s-ar întâmpla în țara asta e vinovat Dodon.
Dodon. Eu înțeleg că e an electoral, că astăzi este ziua din naștere pe președintele țării și dumnealor prin asemenea mesaje, eu nu știu ce doresc să spună. Are nevoie de mai multă sănătate că e în închisoare. Păi, în primul rând, să-i dorim sănătate, domnule președinte. Eu asta și-am spus. Dar referitor la închisoare, mai mă gândiți-vă ce spuneți. Mersi mult. Dar atâta ipocrizie eu niciodată n-am, știți cum, n-am mai văzut. Vă dau un exemplu. 20 iunie 2019, nici la o săptămână, peste 6 zile după ce a plecat Plahotniuc din țară, a fugit. Iată, domnii respectivi sau fracțiunile respective au înaintat un proiect de lege în Parlament, unde sub pretextul că secretarilor de stat să fie mai ușor eliberarea lor, da, secretarilor de stat, le-au ridicat la nivel de persoane cu funcție de demnitate publică, iar undeva într-un articol 9 au luat și au majorat salariile secretarilor de stat, secretarilor generali la guvern, cu 3.500-4.000 de lei. Pentru că și strigau, da, este proiectul, dumneavoastră nu... Dumneavoastră ați votat pentru așa proiect? Stați puțin. Nu, spuneți oameni, dumneavoastră ați votat pentru așa proiect? Și după aia... Dumneavoastră ați votat, domnul Bolea? Ascultați-mă, vă rog, că ați votat despre intenția care ați avut-o. Și după aceasta... Ce au făcut? Olașul a început a angaja fostele soții, amante, rude, neamuri, în funcție de secretar. Un exemplu, da. Soția a fost la ministerul, dar nu vorbim de soție. Da, neamuri la ministerul de externe și la alte ministeri au fost angajați. În cabinet, în celelalte. Vom vedea acest lucru pe parcurs. Domnule Popșoi, nu este corect. Bine, eu pot să vă amintesc, dar la televizor toate emisiunile este, ele sunt. Sau trebuia să interveniți până acum. Și dumneavoastră la SPPS Abelza l-a angajat la SPPS. Și dumneavoastră după aceasta vorbiți. După asta, aceste discuții cred că într-o altă emisiune trebuie să le continuăm. În loc să vorbim despre 400.000 de pensionari domnul Bolea cumva l-a amintit pe fostul președinte PDM, Vlad Plahotniuc, și atât. Noi, de fapt, am observat că după plecarea dânsului și în PD se produce cumva, se vorbește de o reorganizare a partidului, despre o reformare, dar vedem oarecum și o scindare. Domnule Ciubuc, să ne explicați cumva cum anumiți deputați PDM susțin această viziune comună alături de deputații PSRM. O altă parte nu sunt chiar atât de apropiați acestui viziunii majorității. Nu, până la urmă vorbim de Partidul Democrat ca un organism viu, unde vorbim de exponenți, de oameni care sunt cu diferite viziuni, cu diferite opinii, care sunt exprimate liber, de altfel, în comparație cu ceea ce am avut până în luna iunie. Nu odată să vorbiți despre acest lucru. Pe de altă parte, așa cum am menționat, noi într-adevăr am anunțat mai multe intenții de reformare a Partidului Democrat, însă uneori încurcă modul de reformare a Partidului Democrat, asociază cu necesitatea de a exclude un membru sau altul din Partidul Democrat. Și aici considerăm absolut incorrect această abordare, ori în viziunea noastră reformarea Partidului sau resetarea Partidului, în primul rând, se referă la organizarea politică sau organizarea partidului, organizarea internă, dacă doriți, bazată pe democrație, bazată pe modalitățile de luare a deciziilor și așa mai departe. Recent cunoașteți că a avut loc Consiliul Național Politic al Partidului Democrat, unde a fost, așa cum ne-am asumat angajamentul, că în scurt timp vom veni cu punerea la punct a conducerii partidului, au fost aleși vicepreședinții partidului, a fost ales birou executiv a partidului. Practic, la ziua de astăzi putem vorbi că suntem în totalitate funcționali. Vis-a-vis de părerile sau opiniile care sunt exprimate, cum am spus, chiar și în pofida divergențelor sau diversității de opinii care sunt exprimate, oricum noi nu considerăm ca o scindare în partid. Până la urmă, noi am votat toți împreună și alegerea conducerii.
Am votat împreună programul de resetare a Partidului Democrat, care a fost prezentat în cadrul Consiliului Național Politic. Inclusiv cei care își exprimă la ziua de astăzi opinii diferite au votat despre ce scenare. Urmează, desigur, am rămas cumva îngrijorați sau derutați în parte ce ține de declarațiile care au fost făcute de unii colegi vis-a-vis de această întâlnire. Și consider că aceste declarații sunt mai mult așa, de tentă destructivă, mai degrabă de a se da mai mult în spectacol. Eu cred că aceste lucruri vor putea fi depășite. Noi mâine avem planificat ședința fracțiunii, vom discuta inclusiv și aceste subiecte și sunt convins că așa deci cum de fiecare dată... Să fie luată? Nu, să consultăm. O mică întrebare, stați să finalizez gândul. Deci vom discuta așa cum am făcut-o de fiecare dată și așa cum s-au grăbit alții să se dea cu părere asupra sorții viitorului Partidului Democrat. Ați văzut că de fiecare dată noi orice problemă a fost depășită. Și am convingerea că și de această dată noi o să găsim consens în așa fel ca toate problemele să fie depășite și Partidul Democrat în continuare să fie, în pofida multor așteptări, că partidul să fie scindat, să fie divizat, în general să dispară de pe arena politică, în pofida acestor așteptări, ale unora, noi vom continua să fim o echipă unită, clar că bazată pe responsabilitate și disciplină de partid, care este una extrem de importantă. Un consens l-am putea vedea și semnând acea declarație pe care, de fapt, declarație de irreversibilitate a vectorului european, care a fost și prezentată astăzi de PAS. Nu, iarăși, deja o acțiune pripită care a fost realizată astăzi de către colegul nostru, domnul Popșoi, vis-a-vis de acest subiect, noi anterior, de principiu, ne-am expus asupra admisibilități sau posibilității de a semna această declarație. Amintesc că dânșii au venit câteva zile în urmă, o săptămână sau 10 zile, cu acest proiect de declarație în viziunea lor, cum menționa domnul Deacov, scris probabil undeva pentru trolebus, adică context așa mai steril și mai simplist. Noi am aplicat abordările noastre mai profesioniste, ieșind din experiența noastră, pentru că anterior noi am promovat și un proiect de modificare a Constituției Republicii Moldova, prin care am zis că acest deziderat trebuie să fie consfințit chiar în Constituția Republicii Moldova. Am venit cu anumite recomandări. Declarația inițială, propunerea care v-am făcut-o, era 90% mot-a-mot din propunerea noastră în 2017, care dumneavoastră spuneți că a fost scris pe genunchi. Vă mulțumesc. Eu am... Asta dumneavoastră așa spuneți că... Dar să verific ușor. Eu am două întrebări către domnul Ciobocuț. Au apărut, domnule, foarte scurte. Cu declarația, dacă ați citit varianta lui Deacov și variantele care au fost propuse din platforma Da și PAS și dacă n-ați încurcat, unde e steril, unde e așa. Pe noi ne interesează dacă va fi totuși semnată o asemenea declarație. Prin aceste declarații asta este întrebarea mea și la această întrebare. Stimată doamnă, a doua întrebare eu vreau, referitor la reformatare. Întrebare, eu sunt foarte curios. Problemele interne care acolo este, sunt la dumneavoastră, e treaba partidului. Nu ca și la dumneavoastră, și la dumneavoastră sunt mai puțin. Dar haideți fiecare să aibă grijă de echipa lor. Nicolae, întrebarea la un deputat pe care eu îl respect. Dumneavoastră considerați că Vladimir Andranache și Eugen Nichifărciuc în calitate de vicepreședinți, asta este un rezultat al reformării Partidului Democrat? Iată raportul Procuraturii pentru ședință de mâine, care noi avem la Comisia Securitate Națională, pe devalizarea sistemului bancar. În 4 ani, în toate acțiunile... Eu cred că aceste discuții trebuie să le faceți fie în comisii sau nu, fie în acolo unde în 4 ani acest om a participat în mai multe acțiuni. Domnul Alexandru, nu știu în ce măsură dumneavoastră aveți dreptul moral să mă întrebați despre acest lucru. Noi am ales vicepreședinții partidului și nu i-am ales eu sau cineva individual sau la indicația cuiva. Vorbim de un exercițiu democratic care a avut loc, a fost un exercițiu public în cadrul Consiliului Național Politic, unde sunt delegați din cadrul fiecărei organizații teritoriale din teritoriu, care au venit cu propunerile și cu susținerea candidaților care au fost propuși. Clar. Eu vreau să vă întreb, deci această declarație, în condițiile în care vor fi făcute anumite modificări, să înțeleg, sau îmbunătățită de PDM, ar putea să fie semnată? Noi am exprimat această intenție de a da curs acestei inițiative,
inclusiv prin semnarea și aprobarea acestei declarații, în condițiile în care vor fi luate în calcul recomandările care au fost făcute. Dar vă spun cu câteva recomandări. Adică, pornind de la ideea că acolo să fie prevăzut vectorul european ca obiectiv strategic, acolo se introduc noțiuni noi, să adoptăm legea Cutărică, legea Magnitsky, o sumedinie de alte angajamente. Am impresia, noi vorbim de declarația legată de vectorul european, domnule Alexandru. Dacă vrem pe declarație, haideți să lucrăm asupra altei declarații. Noi trebuie să impunem cu conținutul această declarație. Dacă soluția tuturor problemelor în țara Republica Moldova constă în declarație, atunci haideți să ne perindăm zi de zi. Astăzi semnăm o declarație cu vectorul european. Mâine, haideți să declarăm o declarație cu Magnitsky și cu multe altele. Cu niște lucruri punctuale, concrete, angajamente europene. Domnul Alexandru, declarația asta avem declarația. Legea Parlamentului din 2014 cu privire la acordul de asociere Uniunea Europeană Republica Moldova, care spune clar că obiectivul de integrare europeană este obiectiv național. Și între timp, Dodon ne duce în Uniunea Eurasiatică. Ne-au făcut membru observatori fără ca Parlamentul măcar să voteze, fără ca guvernul să blocăm acest lucru. Să nu uităm cu ajutorul cui toate lucrurile din vară acest anului 2019. Dar e regretabil că în două săptămâni nu am reușit să ne așezăm la masă cu legii democrați. Păi nu s-a reușit. De ce nu s-a reușit? Păi asta... Pentru că dumneavoastră fugeau de noi. S-a încercat măcar? Declarația... Competiții sportivi fugem. Când le spunem... Pot să vă arăt mesajele colegilor noastre când le spuneam mâine la 10... Poi mâine la 10 și tot așa mai departe. Dar suntem întrenați în diferite activități. Chiar problema e între aceea, trebuie să ne întâlnim. Sunt modalitățile electronice, de coordonare, de prezentarea propunerii. Să vedem dacă se va reuși. Am impresia că caută justificări. O singură frază, aș vrea să întâlnim cu domnul Golea. Dacă aveți o opoziție la acest subiect, dar se pare că nu... Cu părere de rău, eu din start am avut suspiciunea că această declarație cu dințelimbă Vulpoie Diacob doar pentru a șantaja Partidul Social. Și eu am avut perfectă dreptate. V-a șantajat, domnule Bolea? Cu ce? Domnul Diacov, cu o asemenea declarație, cumva. Dacă tot apar anumite informații în spațiu. Eu cred că cetățenii care ne privesc își pun mâinile în cap referitor la atât balaganul ăsta, mă scuzați de expresie. Referitor la fel de fel de declarații și așa mai departe. Noi, membrii observatori la Uniunea Economică Euroasiatică, n-am devenit în 2020. Am devenit ceva timp înainte. Noi n-am devenit, Parlamentul nu a ratificat nimic, Guvernul nu a ratificat nimic. Dumneavoastră, ca jurist, ar trebui să știți un pic mai bine. Domn Păpșoi, dumneavoastră ce sunteți de profesie, de meserie? Specialist în relații internaționale, vă imaginați? Să fiți, vă rog, specialist în relații internaționale. De ce mă percep cum o țară devine membru unei organizații internaționale. O țară, atenție, parlamentară. Gata? Serios? Gata, eu vreau. Dumneavoastră ați făcut în claritate, dacă puteți să încheiați foarte scurt. Mai departe, colegii, inclusiv domn Păpșoi, inclusiv domn Slusar, am trecut în vară, au semnat acord temporar împreună cu PSRM, unde au subsemnat subpuncte referitor la politica externă, echilibrată, referitor la restabilirea relațiilor cu Federația Rusă, referitor la alte angajamente în ce țin dar de vectorul tăgiesc. Dar mai este valabil în Uniunea Eurasiatică, că noi n-am semnat nimic. Și acum... Ați semnat acum, acord de guvernare cu partenerea strategic Federația Rusă? Nu, evident. Nu a fost acolo partenerea strategic cu Federația Rusă. Evident. Acordul, domnul Bolea l-a rupt, dar acolo nu există partenerea strategic cu Federația Rusă. Arată acolo. Vă rog frumos, domnule Bolea, să vă semnați. Eu am lucrat după acest acord și știu foarte bine ce am exclus noi de acolo. Eu l-am scris și așa ceva nu aș fi admis. Și de ce... Probabil sunt tehnice și ar trebui să reveniți în alt context și foarte importante. Eu înțeleg că în fața dumneavoastră o doi vicepreședinți a Parlamentului, dar încercați dumneavoastră să moderați emisiunea asta, că ei o să aibă timp și joi și vineri să vorbească. Eu asta fac. Vedeți dumneavoastră chiar în acest moment vorbiți. Da. Și acum, acești doi exponenți a blocului acum, fracțiunii PAS, fracțiunii platforme, da, Să fac morți în Păpșoi. Că nu știu ce, că avem acolo o strategie de a face vectorul irreversibil și așa mai departe, și așa mai departe. Deci, în politică de fiecare dată trebuie să fii consecvent. Da, ca Dodon.
Și dacă colegii se supără, asta dă dovadă de faptul că ei nu sunt consecvenți. Jumătate de an în urmă subsemnau și vorbeau de una, vorbesc despre altceva. Și asta dă dovadă a unui lucru. Tot ceea ce spun ei nu costă nici măcar 2 bani. Vreau să revenim cu Dodon cu gura lui a spus. Dacă nu o să fie, dacă cade guvernul Maia Sandu, o să fie lege anticipate. Unii sunt lege anticipate? Așteptați-l. Haideți voi la început, v-ați adunat pentru câteva săptămâni. Vreau să revenim cumva la agenda parlamentară și vreau să ne referim. Gata, finalizăm. Încheiem aici discuția la acest subiect și dezbaterile. Vă rog foarte mult, am o întrebare chiar în acest moment. Și vreau să trecem, cum spuneam, la subiectele care ar urma să fie discutate în Parlament și aici vreau să mă refer la legea cetățeniei prin investiții. Guvernul, votată de PDS pe SRM, pe vremuri. Da, acum dar deja trebuie să fie luată o decizie și premierul zice că doar Parlamentul ar putea să continue. Ați avut 5 luni de zile pentru anularea acestei legi. Domnule Cebu, a fost într-un dus moratoriu, Nicola. Păi da, bun, moratoriu, dar cine ați anulat? Eu îți spun de ce. De atât că Ministerul Economiei, cu care tu a fost coleg în Guvernul Filip, a admis contract care prevede că în cazul de reziliere noi trebuie să plătim 3,5 milioane de euro la o firmă, o căpușă, pe lângă Chiriu Gaburici. Și noi pentru a găsi acești bani trebuia să introducem un moratoriu, să acumulăm această sumă, să avem de unde plăti. Și persoanele de la Ministerul Economiei nu răspund. Și nici dosar penal nu-i pornit pe acest caz. Dar trebuie să răspundă. Dacă se dorea să găsească soluții. Să găsim soluția. Iată, moratoriul a fost simplu, soluția. Cumva ați gândit că s-au acumulat niște fonduri care noi toți am criticat, că vindem cetățenii Republicii Moldova. Dacă n-am văzut că săptămâna viitoare o anulăm? În trezorăria statului au venit niște bani? Domnul Cebuc, săptămâna viitoare o anulăm? Haideți să-i folosim pentru diferite activități. Domnul Cebuc, anulăm săptămâna viitoare? Haideți să fim constructivi, să fim ipocriți. Ucile cetățenilor, o anulăm săptămâna viitoare? Pe care l-a adus Găbureci acolo. Dar vă rog, nu mi-ați oferit un răspuns totuși. Deci sunt două soluții, fie să fie anulate, fie să fie continuat. Trebuie să fie anulat. Noi azi am făcut demers către biroul permanent ca pentru joi să fie inclusă această problemă în ordinea de zi. Și asta e una din legile faimoase votate de PDPSRM în rând cu sistemul electoral mixt, amnistia capitalului, care au legalizat bani furați. Iar acum, această vindere a cetățeniilor. Iar acum vreau să ne zică și autorii acestui proiect dacă ce se va întâmpla cu această lege. Eu înțeleg că înainte de aici a venit la emisiune, v-au făcut o leacă de grim și nu roșu la față. Dar când vorbiți despre că s-a votat legea cu tare, amnistia capital, nu ce m-am ajuns dumneavoastră? Uitați-vă, vă rog, în site-ul Parlamentului și ați vedeți câte voturi s-au votat, cine au votat. Uitați-vă stenogramele Parlamentului. Nu, am venit și... Sistemul electoral mix n-ați votat așa? De ce roșit? Spuneți, ați votat în fracțiunea acest subiect. Sistemul electoral mix. Haideți... Da, domnule Ciubuc, îmi răspundeți atunci ce dumneavoastră. Este un subiect, este un subiect destul de sensibil, acest lucru. Legea fiind adoptată... Să le dau cuvântul autorilor, așa cum spuneți dumneavoastră. Anularea acestei legi a fost adoptată în prima lectură, dacă nu greșesc, deja fiind stabilit moratoriu care expiră săptămâna viitoare. Acum, împreună, cred că avem nevoie de o expertiză din partea guvernului de evaluare a consecințelor care se vor produce în cazul anulării acestei legi. Fiindcă colegii au estimat anumite riscuri, de asta și nu și-au asumat acel angajament de a anula acea lege. Deci este important acum să evaluăm toate riscurile care stau la baza anulării acestei legi. În primul rând vorbim de aproximativ 10, și acum trebuie să de peste 10 milioane de lei, dacă nu greșesc, sunt acumulate pe conturile Ministerului Finanțelor ca depuneri a potențialilor solicitanți de cetățenii. Cine sunt vorbim de aproximativ 25, eu nu-i cunosc. Pentru că e secret. Este procedură. Nu, bun, domnul Popșor, dacă sunt careva probleme legate de mecanismul sau de procedură, haideți să-i aici eu aș propune ca noi să verificăm. Cetățenie, statul Republica Moldova. De acord. Domnule Bolea, vă rog să interveniți și dumneavoastră. Transparentizarea acestei legi, cât de importantă este de fapt și astfel încât să fie luată o decizie? În primul rând, asupra acestui proiect de lege și pe viitorul lui trebuie să se expună guvernul. Deoarece la Ministerul Economiei se fac acele calcule și pe care beneficii, plusuri sau minusuri poate să aducă țării această lege. De aceea, noi așteptăm viziunea guvernului asupra proiectului respectiv și, în dependență de aceasta, vom lua și noi o decizie.
Iar acum, foarte scurt, vreau să revenim și la un proiect sau o inițiativă deja lansată de blocul acum, cumva a fost susținută de deputații ambelor fracțiuni, și anume moțiunea simplă înaintată împotriva ministrului de externe Aurelul Ciocoi. Deci ce așteptări aveți și dacă credeți că veți avea susținerea în plenul Parlamentului și din partea altor deputați din alte fracțiuni? Este prima moțiune simplă. Din iată câte au fost înaintate toată această perioadă, din câte eu cunosc, la care direcția juridică a dat aviz pozitiv. Este, tot timpul noi am fost respinși că noi facem moțiuni pe persoană, pe declarație sau nu știu ce, noi am făcut moțiune profesionist pe politici. Și sperăm foarte mult că conform regulamentul, articolul 112, moțiunea simplă urmează să fie examinată în 14 zile. Mâine la biroul permanent o să analizăm, o să vedem care este poziția, o să fie inclusă, n-a să fie inclusă. Teoretic mai au încă posibilitatea de timp de săptămâna viitoare, dar în 14 zile moțiunea trebuie să fie inclusă și vedem cum vor vota ceilalți colegi. Pentru noi este evident că domnul Ciocoi trebuie să fie dimis. Dar am înțeles că au făcut ieri vizita la fracțiunea Partidului Democrat, au mai discutat ceva cu dânșii. Nu știu, din punctul meu de vedere, această declarație este una gravă și a jignit veteranii noștri. Putem să spunem orice despre relațiile cu Federația Rusă, dar să vorbești că Federația Rusă a oprit acest conflict în Transnistria după ce anume Federația Rusă a fost inițiatorul acestui măceu care s-a întâmplat în 92, iese din Andrei orice... Ancanu zicea că trebuie cumva acest ministru să-și dea demisia de onoare și să nu mai ajungă în plenul Parlamentului. Dumneavoastră, cum considerați și dacă asta, susțineți cumva este și asta o părere care s-a discutat în cadrul fracțiunii. Este în general regretabil când un ministru de externe face astfel de declarații. Poziția noastră că declarațiile sau părerile expuse a unui ministru trebuie să fie cât mai posibil de echilibrate, în așa fel ca să... Mai ales când vorbim de subiecte atât de sensibile cum este subiectul transnistrian. Vreau să amintesc că în echipa Partidului Democrat avem tot combatanți, oameni care au luptat pe ministru și la fel de jigniți se simt în cazul unor astfel de declarații. De aceea, în cadrul discuțiilor care le-am purtat în cadrul fracțiunii, noi am luat decizia de a-l invita, în primul rând, pe ministru de externe, și acest lucru va avea loc mâine în cadrul ședinței fracțiunii, nu așa cum a menționat domnul Alexandru, că ieri s-au întâlnit, mâine urmează să fie, și respectiv să auzim care au fost sau anumite explicații din partea dânsului vis-a-vis de declarații și dacă regretă. Poate noi nu am înțeles anumite subtilități și au avut dânsul în vedere. Vreau să vă spun că au fost mai multe reacții, inclusiv președintele Partidului Democrat, domnul Pavel Filip, a venit chiar imediat atunci după acea declarație, a venit cu reacții de critici. După discuția de mâine, mâine urmează să discutăm și după care vom lua decizia dacă vom susține în ședința de joi, dacă va fi pus, așa cum a menționat colegii, de către biroul permanent al Parlamentului. Mai avem foarte cred puțin că domnul la Ciocoi a fost destul de explicit, nu știu despre ce traducere sau interpretare e vorba. Noi vom susține cu siguranță, eu ca feciora unui veteran de ministru, aceasta a fost o jignire sfidătoare a fiecărui veteran, a familiilor care au rămas fără soți, a celor voluntari care au luptat acolo. Doar că nu ne miră faptul că Dodonul protejează pe domnul Ciocoi. Vom vedea ce vor decide colegii din PD, dar așa cum domnul Gaiciuc mai devreme solidariza și lăuda pe mercenarii din Donbas care ucid zilnic mii și mii de vecini de ai noștri ucraineni, așa și aici vedem că Dodonul protejează pe Ciocoi, care a insultat în cel mai sfidător mod memoria celor care au luptat pe ministru și celor cărora le suntem datori pentru statul Republica Moldova de astăzi. De aceea, domnul Ciocoi ar fi trebuit să-și dea demisia de mult, dar există presupunerea că domnul Ciocoi și câțiva alți miniștri ar putea să fie schimbați pe alți miniștri din partea Partidului Democrat. Asta ar putea să fie un troc. Vom vedea. Dar sperăm că dacă domnul Ciubuc într-adevăr este sincer și e adevărat că există în rândul Partidului Democrat veteranii războiului de pe Nistru, va fi cu adevărat sincer și respectuos să susțineți moțiunile de cenzură și să avem în Parlament responsabilitate pentru declarații denigratoare, urâte, sfidătoare la adresa memoriei noastre
memoria care stă la baza statului Republica Moldova. Nu, dar dacă vorbim totuși de memorie și ca ficior a unui combatant sau veteran, eu n-am văzut reacții din partea domnului Popușoi atunci când a făcut declarația Nicu Popescu la Moscova cu privire la războiul civil. Ministru, așa numitul război civil. Nu v-am văzut atunci tare să vă aprindeți, să faceți declarații. De dacă era ministru în guvernul mai vorbim de sinceritate. Nu comparați declarațiile domnului... Vorbim de sinceritate. Dacă suntem sinceri, hai să vorbim sincer. Nu comparați declarațiile domnului ministru de atunci cu domnul ministru Ciocoi. Ori domnul ministru Ciocoi a sfidat... Același context. Dacă dumneavoastră doriți să o priviți așa și vă este mai ușor să priviți așa... Făcut mai grav, de la Moscova făcut. Da, cu siguranță. Dacă dumneavoastră preferați să vedeți așa ca să vă pară mai ușor când nu o să votați pentru demiterea domnului Ciocoi, asta o să fie pe obrazul dumneavoastră. Noi vorbim de poziția noastră, nu vorbesc acum de poziția care urmează domnul. Foarte scurt și o intervenție din partea domnului. Îmi pare că cineva deja își face campanie electorală. Mai mult strigă în studio. Eu vorbesc despre domn vicepreședinte al Parlamentului. Domnul nu a fost la nimeni, nici la pensionat. Gata, vă rog foarte mult. Astăzi, vorbind... Domnul Dodon își face campanii zilnic. Da. Pe banii publici. Să mă abroiați sau ce? Deci, dumneavoastră v-ați referit. Eu vorbind despre moțiune simplă, în primul rând. Nu moțiune de cenzură, domnule Popșoi. Orice moțiune simplă este expunerea și viziunea Parlamentului pe unele chestiuni de politici interne sau politici externe ale statului. Vorbind iarăși despre această moțiune, eu am studiat-o, am citit-o, am înțit, n-am văzut expunerea Parlamentului vis-a-vis de întrebarea pe care dumneavoastră o ridicați. Ori la, în dispozitiv dumneavoastră indicați. Ce solicitați? În loc solicitați să fie mustrat, să fie schimbată abordarea. Ce indică cei din PAS? Solicităm audieri. Vor fi audieri, probabil, pentru că deja a fost înaintat această moțiune. Eu vă mulțumesc foarte mult că ați acceptat. 20 de secunde. Foarte mult este 20 de secunde. Deja am depășit timpul. Deja am depășit. Deja am depășit. Domnule Bolea, eu vă mulțumesc foarte mult. Vom vedea. Vom avea invitații și pentru ei. Îi așteptăm cu mare drag pe toți. Și pe dumneavoastră vă mai așteptăm aici. Eu vă mulțumesc foarte mult pentru participare. Atât a fost pentru această seară și pentru această ediție. Neapărat mai multe subiecte vom discuta în alte ediții. Doamnelor, domnilor, eu vă mulțumesc pentru atenție. O seară reușită să aveți. Ne revedem joi tot aici la aceeași oră. Nu ratați știrile de la ora 21. Numai bine!